Hai să mergem la Full Moon Party. Am muncit până acum, am avut o zi super plină. Hello! Ne salută și lumea din fundal. Am venit să mâncăm ceva și să ne pregătim. Unde mergem astăzi, iubito? Spune tu. Full Moon Party! Yay! Nu pot să ții mai tare că să încurajez pe oameni. Noi suntem foarte entuziasmați că o să mergem la Full Moon Party. Aici în Copacabana va fi o nebunie totală din ce am văzut în alte ediții. Sperăm, noi sincer vorbind, plecăm cu niște așteptări destul de, hai să le zicem, ridicate, dar noi am zis așa, că anul ăsta dacă nu reușim să ajungem la Untold, n-am reușit să ajungem la Saga, n-am reușit să mergem practic nicăieri pe la niciun festival, am zis că pentru noi Untold, Saga în staff va fi această petrecere de Full Moon Party. Deci mergem așa pe stare de party, dar nu cu foarte multe așteptări. Eu sincer chiar nu știu. Ridicate. Păi, ridicate, dar nu foarte ridicate. Adică nu merg ca la Untold, unde să zicem că știu că o să fie Armin, o să fie... nu e ca și cum ai merge pentru prima dată. Exact. Nu știm cine o să fie. Nu știm cine o să fie, poate să fie și tanti Mărioara din deal, nu ne interesează foarte mult treaba asta. O să fie mai multe scene oricum, ca la Untold. Deci ce-o fi, mai multe genuri muzicale. Ce-o fi. Acum mâncăm și noi să ne facem așa un pat de mâncărică pentru alcoolul pe care urmează să-l consumăm. Nu încurajăm la chestii, poate bem și noi bere, poate vedem. Da. Dar în orice caz ne-am luat o sticlă de rom și o să ne încălzim un pic de pe acasă așa studențește, că acolo iarăși nu știm cam ce va fi, ce băuturi vom putea servi și da. Hai să vedem ce o să iasă. Urmăriți acest video, nu uitați să dați un subscribe, un like și un comentariu, de ce nu? Pentru că, sincer, ne place să ne petrecem timpul împreună și să vă arătăm din experiențele noastre. Dacă n-ați fost până acum la o petrecere de tip Full Moon Party, poate o să vă tenteze sau nu, după ce o să vedeți pe la noi. Eu promit că vă arăt absolut tot. Hai că arată bine patul pentru alcool. Aripioare, un orez și niște... Curățenia de primăvară. Curățenie de primăvară. Ce credeți că face Jasmine? Jasminei nu-i place coriandrul. Și acest dish are... Nu atât de mult, cel puțin. Și acest dish are o tonă de coriandru. Deci și-a găsit de lucru. Timp în care eu voi mânca niște aripioare păroase. Poftă bună tuturor! N-ai făcut. Da, fălcuiță, mănânc cu mânuța. Pentru că pește, puiul... Nu, hai că știți voi. Pește, puiul și cu ceva cu mânuța. Hai să mergem la Full Moon Party. Am pornit, suntem gata de acțiune. Cu tricouașul de rigoare. E cel mai funky tricouaș. Maioaș. 7 leuți, maioași, drăgălași. Și suveniri și amintiri și... Tot ce vrei. Acum mergem să vedem dacă găsim un mijloc de transport. Din câte ne-am interesat, ar trebui să fie 200 de bați. Transportul de aici până Eu am văzut că toată acolo. lumea și-a cumpărat apă. Păi ăștia, cine Poate știe? cumpără pentru după petrecere, că noi nu avem apă. Asta e problema. Avem paharul, ia uite. Da, avem 7-Eleven. Păi da. Pleca cu paharul după noi, așa. Eu mă simt prost că toată lumea mănâncă, se duc toți acasă relaxați. Nu știu, ori poate au mai fost ăștia să aici de 3 luni și au fost Exact. s-au plictisit de Și zic, mamă, iarăși pleacă distruși ăștia. Să arăt în pană. Da, nu mai scăpăm de ei. Puteam să facem și aici o pauză, să fi învățat care e treaba. Să iau lecție aici. Uite care sunt costurile. 550 de bați, să înveți cum să iei pumni în cap. Prima abordare,
preț care nu ne-a plăcut, 150 de persoană, mai căutăm la 100, la 100 să vedem dacă găsim. Ce să zic, vedem, stau pe șosea acum să văd ce se găsește pe aici prin zonă. N-am reușit nici cum, 300 a trebuit să dăm pe transport, dar faza dură este că filmez cu camera asta altă. Faza dură e că la ultimele două opriri ne cerea 400 în loc de 300. Și așa că am zis, hai cu 300 că ăștia până la urmă ne-au luat cu 500. Vom vedea ce o fi la întoarce. Deocamdată suntem doar noi, este private și ne îndreptăm spre full moon party. Toată lumea se duce la petrecere. Ui, ui, ui. Unii vin și pe scooter, unii vin și de toate. Început să apară obiectele promoționale de strălucire, neprețuite. Și aici este și partea de vopsea. Am intrat, a fost un fel de, ce să zice, un fel de checkpoint sau nici nu știu cum să zic. Ne-a pus badge-uri, ne-a pus niște badge-uri astea leșinate pe piept. Nu ne-a întrebat nimic. Nu a întrebat de sănătate, nu a întrebat nimic. Și cred că am intrat. Arată brățara aia. Brățară 200. Poate de aia, că și brățara e mișto. Adică asta e mișto de păstrat. Chiar e calitate, Da. serios. Noi știam că trebuia să fie 100 intrarea. Putea să ne dea brățară din aia de hârtie. De hârtie, Știi adevărat, ce zic? da. Adică asta e și suvenir. Deci până acum. Tricoul deja poți să vinzi kitul, îți dai seama. Da, kitul petrecărețului, exact. Care per, deci 300 taxiul până aici, cu 400 intrarea, 700 plus un mic tatuaj 800 Eu am uitat să filmez. Ține și mine. și ok. Și pe principiu n-a băut la mâncat, 800 s-a plătit. Cel mai mare și cel mai funny tipul de tatuaj aici. Foarte tare și logo-ul. Și domnul dinăuntru e destul de personaj așa, dar nu știu dacă o să reușesc să-l arăt. Se vede așa un pic în colț, foarte, foarte tare. Sorry, mam tatu. Nu știu la ce să mă aștept acum, dar cert este că văd o foarte mare lună. Arată bine de tot, na. Petrecerea nu știu cum o fi, dar luna singură își face treaba. Fără să mâncați. Arată minus, da, asta e de reținut, că avem și mâncare pe aici dacă vreți. Și un vapucă fomica la un moment dat, 150 kebab, pizza, mâncare occidentală. Și aici se poate sări coarda.
said invisible. Nigga, I ain't really do. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe. Hey, Macarena. Bitches on my dick, tell them give me 1 minute. Hey, Macarena. Hey, I find a spot, then I post up. Bitches wanna know if I'm shit, tell her yes up. Can see you dance on the dance and shake some. If I'm a clip on my dick, then I know. Hey, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a thriller. Bitches on my dick, tell them give me 1 minute. Hey, Macarena. Hey, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a thriller. Bitches on my dick, tell them give me 1 minute. Hey, Macarena. O altă chestiune importantă de reținut, eu mi-am luat maioul acesta de la târg cu 50, iar aici, dacă vreți să vi le luați la fața locului, sunt, mamă, ce beză s-a făcut, sunt 250. Aici e zona pictăreților. Pentru refil rapid, dacă vreți să vă luați ceva de băut, că înăuntru, na, e un pic cam scumpuț. Intrați frumos la 7-Eleven, că este exact la ieșirea de la eveniment. O luați frumos ce e nevoie. Oricum la intrare nu e niciun fel de control, deci e recomandarea zilei. Am luat un mare pahar de gheață, cola, rom mai avem la purtător și suntem gata de acțiune. Deci aici e 7-Eleven exact la intrare. O să-ți afli și viitorul aici.
Bună dimineața! Ce fățucai? Da, păi nedormit un pic. A fost o petrecere, da, petrecere. Party animal. Party animal. Încă sunt cu tricoașul pe mine. Dar n-ai dormit așa, spune eu. N-am dormit Și-a așa. făcut 2 dușuri între timp. Am transpirat tare mult. Hai să povestim puțin cum a fost aseară, pentru că acum suntem la cafea și am zis să ne împărtășim gândurile fresh. Eu nu m-am distrat super fain, sincer, adică chiar a fost o petrecere atipică. N-am mai participat la așa ceva. Să petreci așa sub clar de lună, plină. Am avut noroc și de vreme bună, chiar la un moment dat a început să plouă pe la 1, cam 5 așa. minute, da, a fost fan. Exact, că trebuia să ne răcorim și cât să plece cei care erau meteosensibili, că era la un moment dat cam aglomerat. Da. A fost o etapă, noi nu prea am filmat foarte mult aceste povestiri, pentru că efectiv eu am rămas fără spațiu în telefon și asta m-a cam frustrat un pic, de asta a fost situația, am filmat până am rămas fără spațiu. Și plus că era foarte multă beznă și nu prea puteai să filmezi așa totul. Dar ai văzut că a fost momentul ăla în care a fost fluxul și plaja se... Cât de aglomerat era. Da, deci a fost fluxul la un moment dat. Băi, și... dar era atât de multă lume că... Mă zici, expresia că n-aveai unde să arunci un ac sau cum, nu știu cum era. Da. Deci, pur și simplu, nu mi-a venit să cred. Deci nu mi-a venit să cred. Era gen Untold Main Stage, aglomerația de la Main Stage, dar la scară largă. Ori 10. Deci, pe unde mergeai, pur și simplu era ca și cum era Main Stage. N-aveai ipoteci libere. Da. Cred că de acolo e prin apă, să noți. Poate. Dar mulți, într-adevăr, au fost în apă și era o situație care putea fi luată în calcul, asta cu mersul prin apă. Noi am făcut oarecum greșeala de a ne încălța cu Adidas, de asta a fost oarecum ok, că am zis să nu fie pe acolo cioburi, să nu te calce. Oameni. Exact, cu sandalele nu prea era opțiune bună. Și deci... erau sticle pe jos și chestii. Erau și sticle, era periculos. Deci Adidas au fost o alegere bună, doar că ne-am umplut de nisip în ele. Și m-au și bătut. Au și bătut, dar una peste alta. Deci Luați-vă încălțări comode și de preferat închise, adică, mă rog, șlapii nu sunt ok, dar de exemplu dacă sunt niște crocs, cred că e ok, știi, dacă e ceva. Da, crocs și cred că ar fi chiar buni. Și închis, cât de cât închis. Da, ca să poți să mergi prin apă, că noi practic asta a fost problema. La un moment dat a venit fluxul, plaja a devenit minusculă, toată lumea se înghesuia pe o bucățică de pământ și da, erau mulți oameni la un moment dat, asta e cert. Mă rog, asta... Dar când au apărut atâția oameni, când am ieșit de la scena aia care era liberă, deci noi am intrat la o scenă, am dansat, eram 10 oameni acolo și când am vrut să ieșim să mergem la altă scenă, pur și simplu nu ne puteam mișca, trebuia să ne băgăm așa, ca să trecem printre oameni și
oameni. Era așa un... Erau, deci câți oameni erau, frate, că n-am văzut în Thailanda atâția oameni. Deci Foarte, pur și simplu foarte, cred că au foarte, venit foarte o grămadă mulți. ieri, pentru că insula nu era atât aglomerată. Da, Erau zeci de mii de oameni, zic eu. da, deci a fost aglomerat, a fost zdravă de aglomerat. Eu eram acolo la deschidere, băgam umărul să pot să te trag după mine, că era înghesuială mare, dar a nu se înțelege că era neplăcut. Era, ca la orice fel, ca la un festival unde e înghesuială mare și unde, trebuie să mai ai și grijă. Adică noi am băut cu atenție, ca să spunem așa, adică nu ne-am împrăștiat prea tare, pentru că putea fi periculos dacă, adică erau destul de mulți oameni amețiți pe acolo, erau, să zicem așa, la limita de a se întâmpla chestii neplăcute. Deci am gestionat totul fain, ne-am distrat, am dansat o grămadă, am rupt. Mai ales tu. Am vrut să-i fac invidioși pe toți cei care apelau pentru că acolo trebuie să recunoaștem că erau de toate. Și atunci am zis să le arătăm cum te poți distra foarte bine și fără substanțe interzise. Fără substanțe, fără chestii, adică să fie o stare naturală. Și chiar a ieșit foarte faină, a fost foarte tare petrecerea, ne-a plăcut, chiar a fost tare. La întoarcere am o altă recomandare așa, partea asta cu taxiul, cu transportul, conducea la ca nebunul la întoarcere. Capul meu. Da, deci trebuie să vă spunem încă o dată foarte clar, nu cumva să vă apucați să mergeți cu scuterul, din raționamente economice, să ziceți că faceți vreo economie, pentru că, într-adevăr... Dacă bei... Nu mai zic că dacă bei, într-adevăr, asta e o problemă, dar să zici că poate fi tentat, că e o distanță scurtă, etc. Dar cert este că ăștia cu taxiurile mergeau ca nebunii, deci ca nebunii, pe contrasens, viteză. De ce? Ca să se întoarcă rapid să mai ia niște ture, să facă mai mulți bănuți. Și practic pe noi transportul ne-a costat 300 la dus, 300 la întors, deci sunt 600 de bați totuși care s-au dus pe transport, însă a fost cumva cam cea mai sigură metodă și prin care poți să ajungi acolo și să fie tot ok. Și drumul e curcușuri, coborâșuri, chestii, cu curbe. Da, drumul e anevoios, deci clar nu vă recomand să conduceți seara aia, să faci cu scooter cu ceva, pentru că sunt mulți turiști care conduc, beau, taximetriștii ăștia conduc ca nebunii, iarăși la limită. Depășiri, da, e haos. Și e vorba de siguranța voastră și până la urmă e bine să vă, știți cum zicem noi mereu, safety first, deci siguranța înainte de toate. V-am mai arătat în filmarea de aseară cum am mai economisit noi niște bani prin a ne lua de la 7-Eleven Trăiască, că era acolo, erau chiar două, am descoperit, peste duțe pe acolo. Și să vă faceți niște drinkuri de la 7-Eleven și clar mult mai rentabil, pentru că noi am cumpărat la un moment dat o cola pe plajă, care era și așa răsuflată. 50. Și era 50 și... La Seven era 12. Da, deci chiar îți bagi joc de bani dacă nu ești un pic român și nu te orientezi, dar nu eram numai noi care făceam asta, erau... Da, bine, doar că la un toată moment dat lumea. era... Deci noi am putut merge la Seven când era mai liber, dar atunci când a fost prea aglomerat era foarte greu să ieși la Seven, asta e chestia de Da. și unde stai, știi? Da. Ce m-am distrat, nu știu dacă ai văzut în filmarea de seară, la Seven aveau inclusiv găletușe. Da? Da, aveau găletușe, puteai să-ți iei găletușe cu paie de acolo direct. Tare. Bine, ceea ce era un pic cam mult, adică... Da, nu, eu oricum mai bine era cu paharul, pentru că... Da, îl țineai fresh. Logistic, că cu găletușa, ai văzut, mergeai prin mulțime și toată lumea își vărsa găletușa aia. Da, era un dezastru cu Mai găletușa. bine cu paharul. Nu, și mi se pare porcăială în aia totală cu găletușa aia. Mai îți turnă unul nisip în ea. Și să zici, băi, am băut la găletușă. Nu știu ce să zic, mie unul mi se Super părea... fresh, super tineret. Ce să zic, îți mai toarnă unii altă băutură în găletușă. Nu se pune capac ca Seven cu Da, găletușa. și mi se pare așa cam horror. Anyway, cui îi place să se bucure. Deci noi am plecat la ora 3, am avut noroc că petrecerea a fost practic lăsată... Că am plecat la 2, nu mai exagera. La 3 am ajuns, bine, hai că am zis. Am casă, la 2 și ceva am plecat. Ceea ce a fost destul de ok, adică nu mai era sens să fi stat mai mult. Cam văzusem. multe ore că am ajuns, unii au venit la 11, gândește că au stat să bei acasă, nu știu câte au venit beți, n-au mai înțeles nimic. Noi am ajuns acolo la
8, cred. Da, Și 8 noi am era stat cam de la așa, 8 da. până la 2, poate alții au venit Da, de la ceea ce 10 a fost- până la 3. Da, ceea ce a fost bine pentru că am putut să ne bucurăm și de scenele mai goale, am făcut și Da, a fost mișto poze, la început, a fost liber. era respirabil, era tot ok. Exact. După aceea, pe la 12, așa era haosul la mare și deja cred că a fost Eu recomand să mergeți la 8. la 8. Dacă vreți, acum o zic așa, pentru cine vrea să iasă pe Moca total, de pe la 1-2 nu mai era nimeni la intrare. Mă refer aici că puteai să intri fără să plătești taxa aia de 200. Dacă vrei să o faci pe din aia moca, te duci pe la 2, că pe la 4-5 cred că se stingea toată treaba acolo, pierzi o parte din nebunie, dar era moca, nu mai era nimeni, nu mai erau garduri, nu mai era nimic. Să La zici 2. și tu că ai fost la full moon, dar mie Să mi-a zici, plăcut da. la 8. Cine vrea să facă o mocangelă în asta totală, să economisească 400 de bați? Deci, mie mi-a plăcut mai mult la 8 pentru că oamenii care erau acolo erau treji. După aia, la ora 2, deja, fiindcă se mai eliberase și așa, început să se facă toți oamenii care sunt bezi, care vomită. Na, asta e Da, realitatea. asta e neplăcut. Asta Și e realitatea, adică Asta e nașpa, știi? era deranjant, Adică oarecum. rămăseseră puțini oameni și aia puțini care rămăseseră nu erau cea mai bună stare. Da. Preferam la 8, lumea era pe good vibes. Așa, și erau și copii pe la 8, erau și familii, era mai fresh, într-adevăr. De pe la o oră încolo se vedea cumva Da. partea neplăcută, ceea ce, Chiar dacă nu te uitai, unii Erau erau pe lângă in your tine, face, unii da, erau da. in your face și mâncai și tu un Neprofesi- kebab și lângă. neprofesioniști, aș putea să le spun, care și-au încheiat seara mult prea devreme, într-un mod... Asta e. Da, asta nu putem Au să greșit. judecăm. Poate a fost o seară... Poate nu mâncaseră în ziua. Da. Da, deci... Da, oricum fan. Clar, super fan, super mișto. O experiență pe care nu poți compara nici cu Neversea, nici cu Antol, nici cu altceva, pentru că, în primul rând, e vorba de oameni, că erau oameni din toate colțurile lumii, erau și localnici, Pictați pe față, era pictați funny. pe față, Colorați. colorați, muzica mi-a plăcut. Luna, Da, Luna făcea tot. focul. Focul, erau niște chestii astea așa mai ancestrale, aș putea să le spun acolo. Treaba asta cu dansul permanent cu focul, luna, nisipul, marea, era o conectare specială, aș putea spune. Asta e cert. Adică asta a fost elementul spectaculos, să spunem așa. Muzica de toate genurile, mai și R&B și din asta mai comercială și house, erau scene cu trance, da, erau cam... Și dubstep, tot. Da, chiar puteai găsi toate tipurile de muzică. Da, și una peste alta a fost o petrecere frumoasă. Ne bucurăm că am reușit să bifăm și asta în bucket list. Exact, chiar arată și brețara, că eu am Păi am arătat de mii de ori, am dansat cu ea pe aici. Da, super. Eu, din păcate, mi-am pierdut-o nu știu cum, pentru că e pe bază de Full Moon capsă. Party Hard in Thailand. Dar se prinde super bine. Da, Stai că am degetele murdare, că am mâncat niște corni și mi le ascund aici. da. Vă rugăm să ne scuzați cu decorul ăsta din fundal. Și cu unghiile murdare, că am mâncat niște corni cu scorțișoare. Da. Și la noi la cazare aici acum am observat că lipsește o bârnă din fundal. Asta e acum, Ana. Realitatea, exact. Nu vă prezentăm aici condiții ireale. Da, cam asta a fost. Deci, Super tare. super fain. Thumbs up. Vă recomandăm această experiență dacă sunteți în Thailanda și prindeți un full moon party. Exact. Noi tot eram aici, asta e faza. Da. În Koh Phangan se pare că e un loc în care se organizează... Aici e original full moon party, că sigur se mai face și în Koh Samui sau pe alte insule, știi, Da. gen full moon, hai, nu știu ce, e pretext de eventuri. Da. Dar aici a început conceptul. În ce an chiar că ai zis? 1985. În 1985 a început ideea și mi se pare fabulos, foarte tare. Da. Deci un grup de turiști, așa e povestea, dar nu știu cine. Poate Sună așa, omul film. de seară. Un grup de turiști era aici pe insulă și au observat că luna plină se vede cel mai frumos de aici, așa au văzut ei, nu știu, se probabil și în alte părți. Și nici nu știu de unde erau turiștii ăia, înțelegi? Câte luni pline văzuseră. Și au dat seama că aici e cel mai frumos și au organizat o petrecere, știi? Și de atunci. Da, deci de atâția ani se ține tradiția. Noi n-am știut, am crezut că e o chestie comercială, acum recent inventată. Și îți dai seama, lunar din 1985. Da, e ceva și asta e de fapt fain, că poate aș putea, dacă aș fi să fiu așa romantic, o rămășiță a Woodstock-ului, a ideii astea de petrecere așa în aer liber, în natură, da, chiar foarte fain.
Cam asta e, oameni buni, deci vă salutăm încă o dată cu drag, să aveți o zi minunată, vă mulțumim că ne urmăriți și spor în toate și cu mare drag faceți această experiență dacă sunteți în zonă.